Duminică, iubitorii artelor marțiale sunt invitați la Sala Polivalentă din Giurgiu, unde în organizarea Direcției Județene pentru Tineret și Sport se va desfășura Cupa 1 iunie la karate, stilul Kyokushinkai. Competiția va începe la orele 10 cu proba de tehnică și maestrie kata și va continua cu întâlnirile full contact kumite. La competiție vor participa aproximativ 85 de sportivi din 3 cluburi din Giurgiu, respectiv clubul Oyama, antrenor Gigi Chercea, clubul Armonia Mișcării, condus de Boldei Mihai, precum și clubul Nova Force, antrenor fiind Jipa Vasile. Cupa 1 iunie de la Giurgiu vine după ce sportivii din cluburile locale au participat în weekendul trecut cu succes la Cupa României Kyokushin desfășurată la Sibiu.